există multe situații în care judecătorul nu ascultă. N-are timp, n-are răbdare, mai are 60 de cauze care așteaptă în spate. Dacă nu te ascultă persoana din față, practic ești legal la mâini și la picioare și cred că asta e cel mai frustrant lucru pentru o persoană acuzată, să nu-i fie ascultată poziția. Înregistrarea a fost realmente șocantă pentru mine și înregistrarea aia a rămas tocmai pentru că el a avut asupra lui 2 telefoane și i-a fost ridicat doar unul dintre telefoane la declarații. Mi-am chemat toți colegii din birou, inclusiv pe cei care au mulți ani de experiență și care au văzut tot ce se putea vedea și stăteam, ne uitam unul la altul și ne venea să credem. Știu că există o anumită orientare în spațiu public, nu știu de unde provine, care cumva propovăduiește ideea că prescripția n-ar trebui să existe, că orice în afară de ce decide procurorul e o prostie, că avocatul nu are absolut niciun rol numai să apere infractori și să îi mulgă de bani și că practic tot procesul penal n-ar trebui să existe. Procuror, judecător, avocat, fiecare om până la urmă e doar o meserie pentru el, are viața lui, e un job și atât. Era o listă de ședințe care se întindea de undeva de la 1,5 metri de pe perete până jos, pe pământ. Și mi-a fost strigată cauza la 6:30 seara. În spatele meu mai fiind, nu știu, vreo 10-15 cauze. Atât clientul cât și avocatul trebuie să fie sinceri. Eu le spun clienților mei, cu mine ca la preot, în ideea că dacă eu nu cunosc toate datele unei anumite probleme, o să-mi fie foarte greu să pot să-i fac o apărare efectivă. Pe de altă parte, avocatul trebuie să fie sincer cu clientul în ideea de a nu-i vinde iluzii. Eu vreau să fiu pentru clientul meu avocatul pe care mi l-aș dori eu dacă aș fi în situația lui. Bine ai venit la podcastul Legea pe șleau. Sunt Lucian Popescu și de peste 2 ani implic tehnologia în domeniul juridic. Astăzi avem un invitat special, să zic așa, domnul avocat Cosmin Bulea, de la Casa de Avocatură Chiriță și Asociație din Cluj, penalist și nu unul oarecare. Îmi amintesc că ai scris undeva că justiția nu e despre orgolii, ci despre limite, iar azi cineva le-a reamintit autorităților. Cosmin, Da. cum e să lupți în dosare grele pe cum cele în care ești tu implicat? Salutare în primul rând ție și urmăritorilor. Greu, extrem de greu. Dar cumva nu cred că complexitatea dosarului dă greutate. Să îți convins că toți avocații au dificultăți, inclusiv în dosare ușoare sau percepute ca fiind ușoare, pentru că realitatea e că eu pe birou am vreo 20 de mape, 30, 50, habar n-am câte am, în care am practic destinul unui om sau mai multora pe fiecare mapă. Și atunci este la fel de dificil din perspectiva respectivului om, inclusiv un dosar simplu, pentru că, repet, noi cumva avem în minte viața unui om. Tot timpul când facem apărarea ne raportăm la libertatea lui, la viața lui și e la fel de importantă și într-un dosar complex și într-un dosar ușor. Într-adevăr, în dosarele complexe apar tot felul de discuții, în general de natură juridică, în general și de presiune publică, poate dacă astfel de dosare sunt făcute, cunoscute de către presă sau chiar de către structurile de parchet prin acele comunicate de presă și apar cumva dificultăți extra care fac mai dificilă câteodată misiunea avocatului, dar câteodată și mai frumoasă. Pentru că trebuie să gestionezi și această chestiune de imagine, de aparență, de prejudecată, pentru că realitatea este că, cel puțin la stadiul în care se află societatea românească la acest moment, de la momentul la care
o persoană dobândește calitatea de suspect sau inculpat, în ochii opiniei publice este deja vinovată de faptele care îi sunt imputate. Nu mai vorbim în situația în care se dispun măsuri preventive, unde deja, mai ales dacă sunt cunoscute publicului, percepția e foarte clară că omul respectiv e vinovat. Total de acord și ca să le oferim mai mult context oamenilor, spune-ne puțin și despre zona în care activezi. Cum am spus, în research-ul pe care l-am făcut eu în această discuție, am văzut, cum am spus, nume foarte uh, grele, again, poate împachetate doar de presă, așa, dar Cosmin a avut implicații ca și avocat, bineînțeles, în dosare precum cele cu Nordis sau cu nume grele, cum am spus, cu adjunctul IPJ Cluj și primarul din Iași, multe altele. Asta vreau să spunem oamenilor, Cosmin, în ce ești mai exact specializat ca și avocat? Sunt specializat în drept penal și implicit procedură penală. Pot să zic că pasiunea mea principală e chiar procedura penală. În general, lucrăm în dosare unde sunt anchetate fapte de corupție, evaziune fiscală, infracțiuni de serviciu, cumva zona white collar. Într-adevăr, avem și dosare din alte sfere ale dreptului penal. În principal, lucrăm în dosare destul de variate, cu câteva excepții pe care nu vrem să ni le asumăm, mai mult dintr-o concepție personală oarecum. Nu acceptăm anumite dosare vizând infracțiuni privind libertatea sexuală sau viața sexuală sau genul ăsta de infracțiuni. Repet, nu dintr-o perspectivă profesională, ci mai degrabă dintr-una personală. În rest, activitatea noastră este extrem de variată, avem inclusiv cauze CEDO, am avut inclusiv cauze la CJUE, Mhm. zic, urmărire penală, instanță, rapoarte în fața unor instanțe din străinătate care voiau să afle opinia unui specialist în drept penal sau procedură penală pe anumite chestiuni. Înțeleg perfect. Cum am spus, mi se pare zona aceasta de white collar și de, again, dosare grele, nume grele, oameni care apar toată ziua la știri, pare acea problemă a asocierii cu clienții tăi până la urmă și chiar văzusem o postare zilele trecute, auzim mereu avocatul lui Vlad Pascu, avocatul lui Dani Mocanu, avocatul criminalului XYZ, mereu avocatul cu o conotație negativă, cu clientul negativ, dar n-auzim niciodată, nu știu, avocatul copilului abuzat de părinte sau avocatul mamei care intră în divorț. Abar nu am, cumva partea mai pozitivă a lucrurilor. Când intri într-o încăpere, mă gândesc că se lasă așa puțină liniște după clienții pe care i-ai ajutat. Sincer, n-am perceput asta niciodată, nici nu vreau să se întâmple asta. Adică eu vreau să fiu exact cum sunt sau cum am fost până acum, nu neapărat mă interesează această percepție a oamenilor. Eu, cum ți-am zis, eu îmi fac la fel de bine treaba și într-un dosar unde sunt implicate anumite nume și într-un dosar în care e necunoscut total pentru public, pentru că până la urmă asta e menirea profesiei de avocat. Avem destine cumva în mână sau oamenii își încredințează destinul în mâinile noastre și atunci, din punctul meu de vedere, total egal dacă suntem într-un dosar cu miză sau nu. Spuneai de identificarea cu clientul, asta cred că e principala problemă a avocatului penalist la nivel de percepție, pentru că, într-adevăr, sunt două prejudecăți în ceea ce privește avocații penaliști. Pe de o parte, sunt mereu sau aproape mereu identificați cu clienții și asta nu neapărat la nivel de titulatură, de atribuire a avocatului, de exemplu, cum spuneai și tu, avocatului X sau avocatului Y. Deci, efectiv, oamenii au impresia că da, apărăm infractori.
mereu mă lovesc de această discuție care de multe ori ajunge și într-o zonă filozofică, încercând să le explic, cumva, eu cred că ar trebui să o luăm invers. Cred că percepția asta pleacă exact din ce spuneam anterior, referitor la înțelegerea greșită a etapelor procesuale. Și acum, într-adevăr, nu pot să am pretenția de la un necunoscător al dreptului să înțeleagă exact cum funcționează procesul penal. Aici cred că e sarcina noastră, a organelor judiciare și chiar a presei, într-o anumită măsură, să informeze corect. Am avut ani de-a lungul extrem de multe dosare celebre care se lăsau cu arestări în prezența presei, cu oameni în cătușe, băgați în dubă, scoși din dubă, așa și pe dincolo. Astfel de situații cumva au încetățenit percepția că de la acel moment omul e vinovat și tot ce se întâmplă ulterior e mai mult formal pentru că noi știm că a săvârșit infracțiunea. Din același motiv, o soluție de achitare sau o soluție, nu știu, de restituire a cauzei la procuror în cursul camerei preliminare e percepută din perspectiva dosarelor prezentate public ca fiind, nu știu, o greșeală, o intervenție a cuiva de undeva pentru acel dosar, lucru care e total fals. Și vine tot din această percepție greșită, oamenii sunt vinovați de la momentul la care procurorul decide din birou că ancheta merge mai departe. Și de asta ne lovim constant. Și o să cred că ne va mai lua foarte mult timp, mă refer ca societate, să depășim această preconcepție și această idee greșită că un om e vinovat din punctul în care se dispune o măsură preventivă, de exemplu. Vreau să intrăm mai adânc puțin în subiectul ăsta, pentru că mi se pare chiar destul de arzătoare problema. Cum ai spus și tu, oamenii, mare majoritate, încă nu fac diferența între o măsură preventivă și o condamnare și de aici e vorba de noaptea minții până la urmă. Iar procedura penală mi se pare un univers întreg și cu cât stau cu domnii avocați de vorbă, cu atât mi se pare că dezvolt o pasiune pentru asta, puțin. Cum am zis, cazuri de genul în care prima impresie a fost pusă pe masă, s-au dat toate articolele în presă cu cătușele la mâini pentru cineva cunoscut, a intrat, a ieșit din dubă de marea masă și a făcut ideea că e vinovat. Apoi, uneori pentru unii oameni e o luptă de ani de zile, nu știu, chiar și 10 ani, în care ei practic se chinuie să dovedească că nu sunt vinovați și ajungem la momentul în care, bine, în primul și în primul rând, oamenii ăia, dacă nu sunt vinovați, nu ar trebui să ispășească nicio pedeapsă, dar în al doilea rând, după 10 ani, să fim sinceri, acum imaginea publică s-a format, nu mai contează din punct de vedere social cine are dreptate și cine nu. Așa o văd eu, cel puțin. Ca să fiu mai concret, cum am spus și cred că de când am discutat din primele dăți, am văzut acel caz al tău în care practic ai demonstrat în fața instanței că flagrantul a fost înscenat. Și chiar mi se pare ceva wow. Poți să ne detaliezi mai multe despre cazul acela? Da, sigur. O să încep cumva cu prima parte a întrebării. Problema în principal în aceste dosare, nu mă refer la cel concret pe care l-ai indicat și la cele publice care au o anumită rezonanță dintr-un anumit motiv sau altul. Problema, într-adevăr, e etichetarea. Practic, omul pe tot parcursul procesului penal și câteodată chiar și ulterior, până și în ipoteza în care se dispune o soluție favorabilă, o soluție de achitare, omul e etichetat în ochii societății și social el va fi perceput de către oameni ca fiind un infractor. Asta e realitatea și e una extrem de tristă, pentru că, într-adevăr, există N situații în care oameni nevinovați au fost trimiși în judecată
și nu vreau să o spun cumva aruncând vina în curtea procurorului. Adică procurorul până la urmă are misiunea de a cerceta, a determina dacă există sau nu o faptă cu relevanță penală și în măsura în care prin probele administrate de către ele își formează convingerea că există măcar la nivelul lui subiectiv, raportat la nivelul lui subiectiv, există o faptă cu relevanță penală, el o trimite în judecată. Și cumva e firesc să nu fie trimis în judecată doar dosarele unde e 100% ai în tot ansamblul probatoriu și rezultă foarte clar fapt. Mai sunt și unele zone extrem de gri, care cumva sunt supuse interpretării și unde fiecare actor al procesului penal își formează oarecum o convingere și o prezintă mai departe. Acum, trecând la situația flagrantului, povestea lui e destul de interesantă, o să iau chiar cu începutul. A venit la mine la birou la un moment dat, un copil de pe la 18-19 ani, ne-a prezentat cumva starea de fapt și unul din primele lucruri pe care mi le-a spus a fost că de fapt el n-a primit banii care cumva făceau obiectul flagrantului. Era vorba despre o întâlnire pe care trebuia să o aibă cu o altă persoană, cel puțin la nivel scriptic s-au raportat la acte, polițiștii au intervenit, au găsit asupra lui banii primiți de la acea persoană, s-a făcut proces verbal și de acolo ancheta și-a urmat cursul firesc. Respectivul băiat mi-a spus că n-a primit banii și că i-au fost introduși cu forța în buzunar de către polițiști, inclusiv că ar fi fost lovit de către aceștia și că acolo a fost de fapt un abuz. Că tot vorbeam de preconcepții, avocatul și-s convins că toți colegii avocați rezonează cumva cu ideea asta, o să audă și aude constant cuvântul abuz, aude foarte des, nu știu, mi-au fost băgați bani în buzunar, nu e adevărat, e o minciună, am fost lovit, n-am fost lăsat să dau declarație, am fost forțat să semnez o declarație. Scuze. Da, realitatea e că de multe ori tindem să nu-i credem. Aud atât de des și până la acel moment auzisem atât de des chestiunile astea, încât, na, îți vine greu să crezi că în toate cazurile se întâmplă așa sau în toate cazurile pe care le auzi se întâmplă așa. Mai mult decât atât, știu oameni din domeniu, procurori, polițiști, îmi vine greu să cred că astfel de practici se mai întâmplă. Nu neg că a fost o perioadă în care s-a întâmplat în felul ăsta și mai mult decât atât, într-adevăr, un anumit tip de cauze, tot vorbeam de cauze cu puternic impact public, unde au fost vânate efectiv anumite persoane, da, astfel de lucruri s-au întâmplat și n-aș putea zice că nu se mai întâmplă în prezent. Adică o să mai fie tot timpul un polițist care încearcă să obțină o declarație și forțează un pic nota, un procuror care la fel, dar cumva ce îmi spunea respectivul băiat depășea orice sferă de apreciere pe care puteam să o am. Era cumva, spun sincer, nu l-am crezut. Da, El mi-a asta e spus, prima impresie. da, n-am putut să-l cred, cumva mi se părea mult prea mult, mi se părea că de ce ar face, ok, dacă era un dosar cu miză, dacă era, nu știu, o țintă, poate aș fi crezut că cineva și-ar fi riscat cumva cariera să facă o măgărie de genul ăsta. Dar aici nu înțelegeam de ce, pentru că dosarul realmente nu avea vreo miză concretă, nu erau persoane publice, nu. Suma de bani era mică, na, și nu l-am crezut. El mi-a spus în momentul ăla am o înregistrare. Dar mi-e extrem de frică să o fac publică. I-am cerut înregistrarea, mi-a pus câteva secunde din ea din care n-am înțeles absolut nimic. Și cumva mi-au fundamentat ideea că nu există nicio înregistrare. I-am spus sincer ce am crezut la momentul respectiv și l-am trimis să-mi aducă niște acte din dosar, să-mi aducă o copie a dosarului.
și să se întoarcă ulterior să discutăm. A venit cu copia dosarului și am observat câteva chestii care mi-au ridicat semne de întrebare. Am observat cât de mult timp a petrecut în secția de poliție, timp pe care cumva nu puteam să ne-l justific, adică nu înțelegeam de ce e consemnată declarația începând cu ora respectivă, deși el ajunsese deja conform actelor de vreo 5 ore la poliție. Nu înțelegeam de ce el, repet, un copil până la urmă, la primul contact cu legea penală a refuzat expres orice contact cu vreun avocat. În declarație era însușită chestiunea asta. N-am înțeles de ce sunt anumite semne de întrebare raportat la conținutul declarațiilor, pentru că el la interval de 3 ore a dat 2 declarații sau 3, cred că 2 totuși, absolut identice. Prima consemnată în vreo oră și ceva, a doua cea obligatorie în cazul procedurii de reținere, era cuvânt cu cuvânt identică cu prima. De data asta era dată în fața unui avocat din oficiu. Cumva aici nu mai putea să refuze că e obligatoriu conform legii. Și deși era identică la nivel de conținut, era consemnată în 10 minute. Ceea ce mi-a lăsat impresia că de fapt avocatul respectiv nu a auzit absolut nimic din ceea ce era consemnat acolo, ci pur și simplu s-a dat copy-paste la prima declarație. Mai găsisem acolo o declarație a unui martor care fusese cu el la momentul respectiv. Bineînțeles că asta am uitat să menționez, toate declarațiile confirmau cuvânt cu cuvânt acuzația. Erau practic, ele au și fost rechizitoriu ulterior. Efectiv au fost preluate cuvintele de acolo, puse într-un rechizitoriu și gata acuzația. Revenind la declarația respectivului martor, principalul semn de întrebare a fost o mențiune de la sfârșitul declarației, conform căreia el înainta la dosarul cauzei niște înregistrări video pe care le-a realizat și nu înțelegeam de ce acele înregistrări video nu se regăsesc la dosar. Adică ar trebui să fie proba centrală a acuzării sau una din probele importante ale acuzării. Cu toate astea, ele nu erau nicăieri la dosar. Având aceste semne de întrebare, l-am întrebat cum vrea să procedăm. La acel moment dosarul era în urmărire penală, el dobândise calitatea de inculpat. El am convins că urmează o trimitere în judecată și mi-a spus, și aici citez cu toată răspunderea, mi-e frică să folosesc înregistrarea. Unul din polițiști mi-a spus că dacă fac ceva, o să iasă rău. Pentru el, pentru clientul meu. N-am putut să forțez să depun înregistrare. Până la urmă, eu tot timpul cu toți clienții le prezint toate variantele posibile și fiind destinul fiecăruia în joc, îl las să aleagă varianta care cumva corespunde crezului lui de la momentul respectiv. Tot ce pot să fac, și asta pot să fac orice avocat, să-i prezinte avantajele și dezavantajele fiecarei variante posibile. Având în vedere această poziție a lui, am lăsat-o așa. El spera sincer că nu va fi trimis în judecată, cumva gândindu-se că organele de urmărire penală vor compensa această conduită abuzivă. Evident, n-a fost așa, a fost dispusă trimiterea în judecată și în primul moment în care a primit rechizitoriu, l-am chemat la birou și i-am spus ok, de aici te decizi. Dacă nu o să vrei să folosești înregistrarea respectivă, lucrurile o să fie complicate. Dacă vrei să o folosești, atunci acum e momentul. A fost prima dată când am auzit și înregistrarea aia și a fost cumva șocant pentru mine. Adică eu nu credeam că e real. Auzisem de extrem de multe situații. Am discutat de-a lungul scurtei și intense mele cariere cu foarte mulți avocați, procurori, persoane acuzate, foste persoane acuzate. Auzisem tot felul de legende sau lucruri care s-au întâmplat prin
unități de parchet, prin secții de poliție, n-au simțit niciodată o înregistrare. Adică lucrurile astea nu se înregistrează. De aici poate și împrejurarea că e extrem de greu să creezi într-o astfel de variantă. Și înregistrarea a fost realmente șocantă pentru mine. Și înregistrarea aia a rămas tocmai pentru că el a avut asupra lui 2 telefoane și i-a fost ridicat doar unul dintre telefoane la declarații. Telefonul pe care îl utilizase să aibă discuții cu persoana vătămată din dosar. Așa am reușit să salvăm această înregistrare care putea să dispară. Mi-am chemat toți colegii din birou, inclusiv pe cei care au mulți ani de experiență și care au văzut tot ce se putea vedea și stăteam, ne uitam unul la altul și ne venea să credem. Într-un dosar care nu anunța nimic, într-un dosar unde dacă voiai să fundamentezi acuzația, nici măcar nu aveai nevoie de remiterea respectivei sume de bani, adică puteai să o construiești altcumva. Pur și simplu, organele de poliție se aud de pe înregistrare, sunt încunoștințate de către persoana vătămată că nu a fost remisă suma de bani și ei spun, noi nicio problemă, dă-i aici, îi dăm noi. Ulterior se aude pe înregistrare cum îl întreabă ce ai asupra ta, el spune că nimic și că n-am apucat să-ți dăm banii și iar îi spun nu nimic, uite aici îți banii. Și se aude un soi de agitație acolo. Clientul spune că au fost administrate și câteva lovituri. Se aude într-adevăr cum se plânge pe înregistrare. E șocant și cumva a fost extrem de greu de crezut, inclusiv pentru magistrații care au instrumentat cauza. Cel puțin asta a fost percepția mea. Pentru că te gândești la tot felul de variante. Te gândești acum cu inteligența artificială că ai putea să faci o chestie de genul ăsta. Realitatea e că nici măcar dacă te gândești așa, dacă ești foarte creativ, nu-ți vine să pui niște detalii într-o astfel de înregistrare. Țin minte, ieri se auzea inclusiv radio din mașina de poliție și discuții între polițiști din astea personale cumva sau care n-au legătură cu cauza. Deci era... Mi se pare incredibil, în primul rând. În al doilea rând, exact genul de situație care i-a salvat viața omului ăstuia. Până la urmă, dacă n-avea telefonul la în buzunar al doilea, poate era închis, nu știu. Cel mai probabil nu credea nimeni, cum ai spus și tu. Nu ai cum să crezi așa ceva. A doua întrebare, ce au spus judecătorii aia când au văzut chestia asta? Îmi imaginez, cum ai spus, dacă ați rămas voi toți din birou, colegii șocați, cred că a fost aceeași reacție și în tabăra procurorului, judecătorului. Evident, eu am văzut doar reacția din sală sau cumva reacția de mult după ascultarea înregistrării. Nu știu cum au reacționat. În sala de judecată ar fi rău, deși se mai întâmplă ca judecătorii să-și exprime emoțiile așa fățiș. Cert e că am invocat extrem de multe chestiuni de legalitate. O parte au fost admise, o parte au fost respinse. Țin minte, am obținut destul de multe, au fost admise destul de multe cereri și excepții în prima instanță, parchetul a făcut contestație, invocând un soi de dubiu asupra autenticității înregistrării, pe motiv că n-a fost depusă din timp, că a fost depusă doar la trimiterea în judecată, pe tot felul de motive. Și țin minte că i-am spus judecătorului în sala de judecată ce puteam să facem mai mult. Adică suntem efectiv într-o ipoteză probatorie perfectă. Tot ce puteam să fac mai mult era, nu știu, ziua următoare flagrantului și administrării violențelor, să-l iau pe băiat, să-l duc la judecătorul de cameră preliminară și să zic, uitați-l, e lovit, când va fi trimis dosarul în judecată, să țineți minte că avem probată vătămare. Adică mai mult decât atât nu puteam să facem și cred că, pentru orice profesionist în domeniu și inclusiv pentru
procurori, polițiști, judecători, astfel de conduită e de neacceptată. Eu vreau să cred că a fost o excepție, o scăpare, nu știu, o Mhm. neînțelegere o greșită interpretare a unei situații de fapt și o acțiune greșită. Nu vreau să cred că aceste lucruri se întâmplă în mod curent și nu am indicii că se întâmplă în mod curent. Nu neg, tot în orice domeniu, inclusiv în avocatură, există avocați care nu fac Slăciuni. neapărat cinste profesiei de avocat. Așa se întâmplă în absolut toate domeniile. Eu vreau să cred Mhm. că sistemul de justiție e unul funcțional. În acest caz, reacția sistemului de justiție consider că a fost corectă. Um, și mai mult decât atât, vor decide organele judiciare dacă, nu știu, sunt la mijloc anumite infracțiuni săvârșite de organele de poliție sau Asta, la punctul ăsta, această speță e una care ar trebui să ridice niște semne de întrebare și cumva să încerce să evite riscul superficialității în analiza chestiunilor de legalitate, pentru că nu pot să nu menționez faptul că, deși în codul de procedură penală avem această instituție, această fază procesuală a camerei preliminare, care ar trebui să fie extrem de importantă pentru că este punctul la care se analizează legalitatea actelor de urmărire penală, respectiv, nu știu, dacă organul a fost competent, dacă au fost respectate drepturile persoanei, dacă au fost, nu știu, aia e temelia dosarului, să zic așa. da, practic procesul penal sau procedura penală, o să-l citez aici pe profesorul meu de procedură penală, domnul Mateuț, e procesul penal e un joc și procedura penală sunt regulile jocului. Super bună analogie. Da, toate regulile acestui joc trebuie respectate ad literam, pentru că sunt, până la urmă, garanțiile cetățeanului în fața unui stat care, dacă își pune aparatele represive pe tine, n-ai nicio șansă. Și Exact. în această discuție putem să ne raportăm inclusiv la mult discutată și analizată prescripție. Prescripția, la fel ca multe alte garanții, este un scut al cetățeanului care, repet, dacă este vizat de forța statului, nu are absolut nicio șansă să se lupte cu ea. Practic, se luptă Mhm. statul uh, împotriva unui om în fața statului. Lupta pierdută din start dacă n-ai niște garanții. Eu nu cred că cetățenii care sau persoanele care se plâng de chestiunea prescripției sunt dispuși ca în situația în care statul demarează niște proceduri să renunțe la toate garanțiile lor prevăzute de lege. Așa ar trebui să-și pună problema, așa ar fi corect să-și Total. pună problema. Total de acord și aici iar e o polemică, tot cred că din necunoștință de cauză, părerea mea. Situația e în felul următor. După mine, toată lumea, cum ați spus, cum ai spus și tu, vai, prescripție, a scăpat toată lumea, tergiversări intenționate și chestii de genul. Dar pentru omul în situația, implicat în acea situație, cum ar veni, eu așa o văd. Dacă m-ai prins, ok, hai să vedem dacă totul a fost într-un cadru corect și nu e nicio problemă, plătesc. Dar dacă nu m-ai prins, nu îmi doresc să beneficiez de un proces 100% corect, inclusiv partea dinainte de urmărire penală. Adică vedem tot felul de povești de genul, nu știu, ascultat fără în condiții neoptime sau, nu știu, apar tot felul de stenograme din presă cu discuții intime din telefonul inculpaților sau chestii de genul.
Eu cred că de foarte multe ori, în foarte multe dosare din astea grele cu implicații politice și chestii de genul, nu li s-a respectat 100% procedural, cum ai spus și tu, aceste garanții pentru cetățean. Și cred că, la fel, poți să ne povestești multe cazuri și, până la urmă, asta și, cum ai spus și ai povestit și cazul din trecut, demontați niște lucruri care, la prima impresie, toată lumea va răspunde că sunteți nebuni. Cum să încerci să demontezi un flagrant sau chestii de genul. Așa o văd eu. Cumva, nu aici se rezumă totul. Trebuie să avem în vedere, discutăm de o paletă foarte largă de fapte și de multe ori, de cele mai multe ori, lucrurile în drept sunt realmente interpretabile. Colegul meu de birou sau pentru, nu știu, colegul meu din facultate sau pentru profesorul meu sau pentru adversarul meu poate să pară total diferit, efectiv cu argumente, nu doar pentru că e o simplă poziție procesuală contradictorie. Și atunci lucrurile sunt interpretabile, plus că lucrurile se schimbă în mod constant, raportat la contextul actual. Și pot să-ți dau un exemplu, că vorbeam de prescripție. Am avut un dosar care viza cumva niște măsuri administrative luate de către un conducător de instituție publică, nu o să dau detalii, luate într-un anumit context de timp, respectiv în contextul pandemic, în care lucrurile erau extrem de incerte, extrem de schimbătoare de la o zi la alta, dar cu toate astea, sau pe de altă parte, erau niște provocări în teren extrem de mari și toate trebuiau să aibă un răspuns la moment, bun și apt să conducă la rezultatul potrivit. Și atunci, în unele situații, s-au luat anumite măsuri pentru că trebuiau să fie luate. Dacă n-ai fi luat acele măsuri, și aici, nu știu, dau un exemplu, delegi un polițist într-o altă unitate de poliție, cumva trebuiau rezolvate lucrurile și atunci s-au luat anumite măsuri la acel moment. Dacă vii peste 10 ani, poate să-ți fie extrem de ușor să omiți din vedere că lucrurile s-au întâmplat atunci așa, doar pentru că cerea contextul și n-aveai altă posibilitate de acțiune. Peste 10 ani ți-e extrem de ușor să omiți împrejurările de context și să spui da, n-a respectat legea. Bun, dar hai să vedem un pic de ce n-a respectat legea, de ce a fost necesară o anumită măsură. Cumva lucrurile astea sunt indirect protejate de prescripție, pentru că te protejează de o reevaluare a faptei pe alte coordonate de timp și de spațiu. Și nu știu dacă am fost suficient de clar în ceea ce am vrut să Mhm. exprim. N-am vrut să dau exact amănunte din dosare concrete. Chiar mi-ai oferit o perspectivă mult mai clară asupra prescripției și valoarea ei până la urmă. Știi că primul instinct la un om de rând e de ce există prescripția până la urmă, știi? N-ar trebui să existe deloc. Dar acum, cum ai spus și tu, nu are deloc sens, poate o decizie luată acum 15 ani, pentru aceeași faptă, pentru aceeași, nu știu, context, față de acum. Și aici, cum ai spus tu, se schimbă foarte mulți factori de la an la an, nu de la zeci de ani la zeci de ani, să zic așa. Da, și oamenii trebuie să înțeleagă că, repet, discutăm de niște garanții. Știu că există o anumită orientare în spațiu public, nu știu de unde provine, nu avem neapărat sursa acestor probleme. Există o orientare care cumva propovăduiește ideea că prescripția n-ar trebui să existe, că orice în afară de ce decide procurorul e o prostie, că avocatul nu are absolut niciun rol numai să apere infractori și să-i mulgă de bani și că practic tot procesul penal n-ar trebui să existe. Judecătorul, dacă nu vede lucrurile cum le vede procurorul, atunci clar e corupt, clar e nepregătit, clar e de rea credință. Și oamenii trebuie să înțeleagă cumva că aceste lucruri, deși cumva, în mod paradoxal, sunt promovate de oameni care cred în democrație și cred în valorile unui stat de drept și cred în, nu știu, în lege,
cumva ignoră tocmai legea și tocmai vin să determine sau să prezinte public ideea că n-ar trebui să respectăm legea. E cumva un paradox la mijloc și cred, la fel cum spuneam de asocierea avocatului cu clientul și de nerespectarea prezumției de nevinovăție, cred că și pe acest palier de a înțelege exact care sunt garanțiile și de ce sunt ele necesare într-un stat de drept, cred că ne va lua foarte mult timp ca societate să reușim să asimilăm chestiunea asta. Cumva e și o frustrare la nivel public, nu știu, mai mult sau mai puțin întemeiată pe ideea că vrem o țară ca afară și nu ne plac corupții. Și din această frustrare se naște și acest sentiment de, da, toți sunt infractori, toți au comis-o, chiar dacă, ok, n-ați reușit voi să probați, dar sigur odată el o șpagă sau ceva, trebuie condamnat, pus în piața publică drept exemplu și toată lumea e fericită. Justiția nu se face așa, n-ar trebui să se facă așa și n-ar trebui nici măcar să ne punem problema că o astfel, n-ar trebui să discutăm despre o astfel de variantă, ar trebui pur și simplu ca o astfel de variantă să fie un exemplu de așa nu. Da, Sper, și sper din tot sufletul că la nivel de societate vom înțelege rolul judecătorului, rolul avocatului, rolul procurorului, rolul garanțiilor procesuale și cred că e datoria noastră a celor din domeniu cumva să vorbim mai pe înțelesul oamenilor, pentru că dacă vin niște medici în fața mea și încep să vorbească în termeni tehnici, nu cred că o să înțeleg nimic, cred că o să plec de acolo cu ideea că sunt bolnav, mai ales că am și un soi de ipocondrie și atunci, da, ce să fac? La fel și oamenii care nu sunt specializați în drept, probabil că nu înțeleg extrem de multe lucruri și e rolul nostru, al profesioniștilor din domeniu, să le prezentăm cumva într-o notă simplă, clară, care sunt rolurile fiecărui actor, care sunt garanțiile, care sunt regulile jocului. Și cred că de aici începe desincronizarea. Eu cred că de foarte multe ori opinia publică nu are nicio treabă cu justiția, să zic așa sau dreptatea în sensul adevărat al cuvântului. Nu știu, putem lua exemplu la Revoluție. Opinia publică a fost să îi puște în cap pe Ceaușescu, dar practic ce proces au avut ei acolo a fost un proces simulat și atât. Ce vreau să spun eu? Oamenii dacă au ură, cum ar veni justiția, dreptatea pentru ei ar fi să fie ars pe rugă ăla care a furat sau 20 de ani în pușcărie sau chestii de genul. Dar el dacă nu înțelege chestiile din spate și toate mecanismele și, cum am spus, procedura până la urmă, regulile jocului, cum a spus și domnul profesor de care ai menționat, îi se pare nonsens și, cum ai spus și tu, reapăs că cred că ține și de deschiderea profesioniștilor din domeniu, să aibă deschidere să explice pentru toată lumea tot felul de întâmplări de genul ăsta pentru a avea cât mai mult context. La fel, procuror, judecător, avocat, fiecare om până la urmă e doar o meserie pentru el, are viața lui, e un job și atât. Cum văd eu sistemul, e așa și opinia publică, e că judecătorul și procurorul sunt cumva de o parte a taberei, de o parte a barierei și avocatul cu inculpatul de altă parte. Văd din nou o tendință, cum să spun, să o zic așa pe șleau, procurorul pare pus pe băgat oameni în pușcărie. Asta e, cum să zic, o motivație a lui. Și tot așa, vreau să clarifici puțin pentru oamenii care ne ascultă, cum vezi tu în România situația asta? E oarecum și o ierarhie în interacțiunea între avocat și procuror? Sau până la urmă totul se întâmplă de la egal la egal? O să încerc să răspund simplu și cât mai puțin procedural, tocmai în ideea de ce spuneam înainte,
de a face oamenii să înțeleagă mai bine rolurile astea. Cumva eu în discuțiile pe care le am cu prietenii, de multe ori mai dezbatem și chestiuni fierbinți din presă în ceea ce privește anumite dosare și tot timpul încerc să le prezint cumva cadrul sau regulile jocului pentru a-și forma ei propria opinie, pentru că realitatea este, opinia publică este foarte ușor de influențat dintr-un simplu motiv, e foarte sensibilă la frustrare și masele se controlează prin emoții. În momentul în care îți apare un titlu în ziar, în orice ziar și indiferent de persoană, nu știu, că X a luat șpagă 10.000 de euro, poți să scrii acea știre și fără să fie un dosar penal și o să vezi o reacție extrem de furibundă din partea oamenilor. Chiar dacă acel X nu există și chiar dacă nu există nicio mită. Asta e de fapt problema. Cumva, în primul rând, opinia publică trebuie informată corect și cred că trebuie informată corect, în principal de către noi, oamenii din domeniu. Acum, în mod normal, în procesul penal, nimeni n-ar trebui să fie echipă cu nimeni. Și cred că asta se întâmplă în realitate în majoritatea situațiilor. Acum, tot timpul vor exista excepții în care, nu știu, dai de un magistrat mai ostil dintr-un motiv sau altul și ai impresia, într-adevăr, că coalizează cu procurorul, deși lucrurile astea acum nu ne că se întâmplă, se pot întâmpla, dar regula generală și ceea ce se întâmplă la firul ierbii este că ai un procuror a cărui sarcină este pe de o parte să documenteze dacă există sau nu vreo faptă cu relevanță penală, el administrează probe, se convinge dacă există sau nu vreo infracțiune, administrează probe atât în favoarea cât și în defavoarea acuzației, în favoarea apărării și la final, la sfârșitul urmăririi penale, el decide dacă există sau nu vreo faptă raportat la percepția lui, evident. Ulterior, acest dosar va ajunge în fața unui judecător. Judecătorul care, cum am zis, în prima fază verifică dacă tot ceea ce a făcut procurorul până la acel moment corespunde regulilor jocului. Dacă procurorul a respectat regulile jocului din acea etapă, dacă ele au corespuns, dacă actele sunt legale, trecem într-o altă etapă, cea în care se analizează vinovăția. Se analizează practic dacă acea faptă există sau nu. Sau mai simplu, se analizează dacă ai furat sau nu, dacă ai lovit sau nu, dacă ai amenințat sau nu. Bun, și această etapă are propriile reguli. Una dintre reguli este aceea contradictorialității. Vor fi tot timpul două poziții, așa e și configurația din sala de judecată și invit pe toată lumea să meargă măcar o dată în sala de judecată, chiar dacă nu are nicio legătură cu dreptul, tocmai ca să nu o să înțeleagă nimic. Probabil nu o să înțeleagă nimic din același motiv că dreptul este extrem de așa de ermetic, dar e o experiență interesantă. Ai pe de o parte avocatul, actorul numit avocat și ai pe de altă parte actorul numit procuror. Între ei va fi tot timpul un soi de, nu neapărat contradicție, fiecare își va prezenta poziția, pentru că nu e neapărat ca pozițiile să fie contradictorii. Există extrem de multe situații în care avocatul și procurorul sunt în asentiment. În fața lor va exista tot timpul echilibru sau ceea ce ar trebui să reprezinte echilibru, respectiv judecător. Omul care are datoria să asculte, și asta e o chestiune extrem de importantă, pentru că din anumite motive, și am întâlnit și eu foarte frecvent chestiunea asta, motive care nu neapărat țin de pregătirea judecătorului sau de persoana lui, ci efectiv de sistem, de aglomerare, lipsa timpului și alte probleme, prima misiune a judecătorului este să asculte ambele poziții, în egală măsură, pentru că el, până la urmă, va trebui să aleagă o variantă dintre cele prezentate și să stabilească
ceea ce de fapt este în joc, ceea ce e miza jocului, destinul unui om, libertatea unui om. Și atunci e extrem de important, în special pentru persoana acuzată, să fie ascultată. Din nefericire, dar repet, nu e o chestiune sau nu cred că e o chestiune care ține efectiv de persoana judecătorului, ci mai degrabă de problemele de sistem care există și care, din păcate, până la momentul ăsta n-au fost rezolvate 100%. Există multe situații în care judecătorul nu ascultă. N-are timp, n-are răbdare, mai are 60 de cauze care așteaptă în spate, săli pline de judecată cu oameni care au la fel de puțină răbdare. Presiunea publică care a fost exercitată pe judecătorii în ultimul timp, adică e un cumul de factori care fac extrem de mult rău justiției și afectează tocmai esența profesiei de judecător, aceea de a asculta. Și cred că nu e nimic mai frustrant pentru un om decât ipoteza în care nu este ascultată poziția lui. Practic, în momentul ăla te simți legat la mâini și la picioare, pentru că până la urmă soluția nu depinde de avocat, nu depinde nici măcar de om, depinde de o apreciere. Pentru că trebuie să plecăm de la ideea că sub roba fiecărui actor există o persoană influențată de anumite experiențe, de anumite gânduri, de anumite probleme curente. Dacă persoana din față dacă nu te ascultă persoana din față, practic ești legat la mâini și la picioare și cred că asta e cel mai frustrant lucru pentru o persoană acuzată, să nu-i fie ascultată poziția. Am discutat cu persoane care au fost condamnate ulterior și deși aveau în continuare sentimentul de nedreptate, care de multe ori e și exacerbat pentru că e o poziție subiectivă, dar de multe ori există pe bună dreptate. Obiectiv, lucrurile n-ar fi trebuit să fie așa, dar persoanele în cauză au simțit un sentiment de liniște. După ani de zile în care presiunea a fost pe ei, după ani de zile în care în sala de judecată au dezvoltat anumite frustrări din N motive, chiar cu sentimentul de nedreptate deasupra capului, au simțit liniște. Asta demonstrează cât de intens se trăiesc lucrurile în penal, cât de intens se trăiesc lucrurile în sala de judecată, cât de important este ca fiecare dintre actori să-și facă treaba cât poate de bine pentru un om. Nu îmi permis să dau sfaturi judecătorilor și procurori pentru că n-am fost în pielea lor, cumva nici nu-mi doresc să fiu în pielea lor. Din perspectiva avocatului pot să zic, și ăsta e principalul principiu după care mă ghidez. Eu vreau să fiu pentru clientul meu avocatul pe care mi l-aș dori eu dacă aș fi în situația lui. Și cu asta în minte o să încerc tot timpul să găsesc orice argument și o să fac orice îmi stă în putință, bineînțeles în limitele regulilor jocului, pentru ca poziția omului să fie ascultată și pentru ca omul să beneficieze de toate garanțiile prevăzute de lege. Chiar rupându-ți coatele la birou, studiind nopți, zile, cu 5 minute înainte de termen, pe drum spre termen, în mașină, dându-ți practic sufletul pentru o anumită soluție, nu va fi cea pe care o vrei tu. Făcând toate aceste lucruri, o să pot tot timpul să mă uit în ochii omului, să-i spun, da, am făcut tot ce a ținut de mine și mai departe când plec acasă să pot pune capul liniștit pe pernă. De asta e important ca cumva primii din toți acești actori care intervin în procesul penal, primii care conștientizează importanța fiecărui rol și a fiecărei valori să fie avocații. Și în măsura posibilităților să nu le fie frică să cenzureze un anumit abuz dacă el se întâmplă, să atragă atenția asupra unei anumite chestiuni dacă ea nu este procesuală și până la urmă să facă auzită vocea clientului.
Am întâlnit în practică și am rămas foarte dezamăgit de o abordare superficială a unor colegi care cumva nu conștientizau omul din față, practic, și-a luat destinul și l-a pus în mâini. Și asta e o chestiune pe care sper să o văd din ce în ce mai puțin. Ce ține de magistrați, sper din suflet ca problemele sistemice să fie rezolvate, pentru că s-a discutat în tot acest timp de pensii și de beneficii, dar nimeni nu a discutat despre problemele reale. Și cred că din cei foarte mulți oameni care comentează pe rețelele de socializare și care arată cu degetul judecătorii, cred că nici unul nu are o impresie, nu are o percepție reală a ceea ce înseamnă să fii judecător sau procuror, nu are o percepție reală a ceea ce se întâmplă în sala de judecată. Eu realmente am fost acum câteva luni la o cauză, la o judecătorie mai mică. Era o listă de ședințe care se întindea de undeva de la 1,5 m de pe perete până jos, pe pământ. Și mi-a fost strigată cauza la 6:30 seara. În spatele meu mai fiind, nu știu, vreo 10-15 cauze. Eu am plecat acasă după ce mi-am terminat cauza. Doamna judecător a mai stat vreo, nu știu, până și-a terminat cele 15 cauze și probabil că ziua următoare a luat-o de la capăt sau a încercat să soluționeze probleme. Nu putem să analizăm sistemul de justiție fără să avem în vedere aceste chestiuni care nu sunt normale. Cert e că atunci când judecăm ar trebui să avem în prim plan și aceste chestiuni. Și umila mea părere este că, cum ai spus și tu, ne focusăm pe lucruri irelevante, poate când omul ăla care dă comentariu pe Facebook înjură de tot neamul de pensiile speciale, dau un exemplu, i-aș spune că decât să mult mai tare te afectează workload-ul judecătorilor pensiile lor speciale, de exemplu. Pentru că Corect. dacă, Doamne ferește, se întâmplă să fii într-o situație de genul, o să vezi că nimeni nu te ascultă și, cum ai spus și tu, îți e speriat de la neascultarea asta, că până la urmă intri în pușcărie fără să ți se fi dat dreptul la apel. Așa se simte, mă gândesc, și cred că e fatală chestia asta. Da. Până la urmă, cum ai spus și tu, îți poți pierde ani din viață fără să ai vreo vină. Nu e nici vina, poate, a judecătorului, cum ai spus și tu. Dacă a avut încă 20 de cauze, pur și simplu o eroare umană îi poate fi omis din cauza unei erori umane, poate omite un anumit aspect dintr-un dosar din cele 100 pe care le-a avut în ziua aia. E o chestie total umană și se ajunge la o decizie care nu e ok. Cred că nu e bine pentru nimeni din societate, cum ai spus și tu, presiunea asta de acum și dă mai bine la televizor, face mai multe vizualizări subiectul pensiilor decât dacă mergi într-o judecătorie mică, cum ai spus și tu, și când pozezi dosarele alea, nu știu, camere întregi de dosare, e ceva ireal. Mi se pare chiar ireal și de fapt asta e cea mai arzătoare problemă, că acces la justiție avem toți, nu ne putem plânge de chestii de genul. Problema e că sunt puțin frânate, e puțin frânat accesul ăsta, aici văd eu problema de fapt, iar la fel, termene de soluționare foarte îndelungate și tot felul de probleme de genul. E o problemă sistemică și mi se pare că noi ne focusăm pe o persoană anume sau un grup de persoane anume sau cineva care nu asta e relevant. Așa văd eu situația, să spun așa. Aș vrea să te întreb despre lucrul ăsta. Chiar mă gândeam. Ai avut procese prin toată țara, cum am spus, străbătut-o în lung și în lat. Vezi o oarecare diferență atât în conduita magistraților, cât și a colegilor tăi, a avocaților, de la o zonă la alta? Acum, într-adevăr, am străbătut țara în lung și în lat. Câteodată nu-mi dau seama dacă sunt avocat sau șofer. Uh,
Asta e, trebuie să le faci pe toate. O diferență semnificativă, nu. Eu cred că în toate zonele există oameni buni și oameni mai puțin pregătiți. Uh, Într-adevăr, da, orașele mari, Cluj, București, Iași, Timișoara, concentrează uh, cumva avocați mai, n-aș vrea să zic mai bine pregătiți, poate mai bine cotați și poate cu o anumită experiență mai mare pentru că e firesc. Sunt centre importante din țară, sunt uh, afaceri și atunci oamenii mai buni se concentrează în zona asta, însă am găsit avocați extrem de buni în orașe mici. De asta zic, important nu e neapărat orașul, ci efectiv modul în care avocatul se dedică și modul în care avocatul muncește. O să găsești în foarte multe orașe mari, dacă o luăm și invers, avocați care Nu cinstesc. cumva cred că principala problemă în alegerea avocatului este pleacă tot de la ideea că dreptul e o materie ermetică, e greu de înțeles și e foarte greu să alegi avocat. Adică de multe ori mă pun în situația oamenilor și îmi dau seama că nici eu, dacă aș fi în locul lor, n-aș ști să fac diferența între un avocat bun și un avocat mai puțin bun. Pentru că, așa cu gura, se pot spune extrem de multe și dacă o duci în zona de specialitate, foarte ușor să pierzi clienții. Să-i pierzi la modul, în ideea de a-i vrăji cumva, de a-i băga în anumite detalii juridice pe care ei probabil că nu le stăpânești și atunci o să li se pară, dacă nu înțelegem, e de bine, că înseamnă că vorbește bine. Realitatea e că rolul nostru e tocmai celălalt, să facem oamenii să înțeleagă exact care e problema lor, exact care ar fi soluțiile și asta ar însemna să-ți adaptezi tonul, să-ți adaptezi limbajul în raport de persoana din față, tocmai pentru a te înțelege uh, și a-l face să înțeleagă exact ce are de făcut, exact ce a făcut, dacă e bine sau rău, dacă există anumite șanse, dacă există anumite puncte forte, anumite puncte slabe, anumite vulnerabilități. Și aici cred că e maestria avocatului, să-l facă pe om să înțeleagă, își adapteze conduita pe mai departe, să-și adapteze conduita în procesul penal și până la urmă să poată să facă echipă cu avocatul. Pentru că eu, de exemplu, încerc să-mi integrez cât mai mult clienții în această activitate de pregătire a apărării, pentru că ei sunt oamenii cei mai bine plasați. Doar ei te pot ajuta, doar ei pot să răspundă la întrebări. Și atunci, între mine și clienți va exista mereu un dialog continuu cu privire la anumite aspecte. Vreau tot timpul să vină ei să-mi prezinte cât mai mult și cât mai detaliat toate aspectele, pentru ca eu după aceea să pot să-mi creez apărarea, să pot să o croiesc pe ceea ce îmi spun ei. În același, Tot, în același timp, ca avocat, scuză-mă că te întrerupt, sigur. cred că, cred că e important în relația cu clientul, inclusiv skill-ul pedagogic. Adică trebuie să mă faci să înțeleg până la urmă ce scrie pe hârtiile alea. Da, e foarte important skill-ul pedagogic. E foarte important pentru că dacă clientul nu înțelege exact care e problema juridică în discuție, el nu o să poată să te ajute niciodată, în mod real. De asta trebuie să încerci să te emulezi în raport de client și să poți să ai aptitudinea de a-l face și pe omul din, nu știu, dintr-un sătuc de lume, să înțeleagă exact care e problema juridică și cum te poate el ajuta. Pentru că nu numai avocatul ajută clientul și clientul ajută avocatul. E o relație bilaterală între client și avocat și asta trebuie să fie foarte bine setat încă de la început în relația cu clienții.
De asemenea, încă o chestiune pe care am mai văzut-o în practică și care mă supără extrem de tare, atât clientul cât și avocatul trebuie să fie sinceri. Adică clientul, eu le spun clienților mei, cu mine ca la preot, în ideea că dacă eu nu cunosc toate datele unei anumite probleme, o să-mi fie foarte greu să pot să-i fac o apărare efectivă. Pe de altă parte, avocatul trebuie să fie sincer cu clientul în ideea de a nu-i vinde iluzii. Vânzarea de iluzii, deși nu e incriminată așa în codul penal, se apropie de o înșelăciune. Super. Noi nu promitem rezultate, nu avem cum să promitem rezultate. Peste puterea noastră să promitem rezultate, noi promitem muncă în vederea atingerii acelor rezultate. Noi vindem muncă, nu rezultat. Vindem timp, de fapt, un anumit rezultat. Și atunci formarea clientului e extrem de importantă, inclusiv cu privire la variantele de apărare, inclusiv cu privire la șansele preconizate. Acum, clienții de regulă cer, da, sigur, va fi bine. Pot să zic sigur și prefer să zic, să-i spun realitatea, decât să îi vând iluzii, pentru că n-aș putea, sincer, să dorm liniștit gândindu-mă că practic mint un om că sigur se va rezolva. N-am puterea să spun clienților că sigur se va rezolva nici măcar în ipoteza în care eu personal sunt extrem de convins că acolo nu e infracțiune sau că acolo, nu știu, n-ar trebui să fie așa. Și atunci trebuie să fie o informare corectă, transparentă, cât mai clară. Cam astea sunt principiile după care ar trebui să ghidezi relația cu clientul. Cosmin, cum am spus, ai o activitate super interesantă și cred că ai avut ocazia să lucrezi cu oameni foarte de valoare din domeniu, cum am spus, activând în Cluj. Ce sfat ai pentru studenții care vor și ei să devină avocați? Da, am un sfat pentru pregătirea intrării în profesie și un sfat pentru mai departe. Asta pentru pregătirea intrării în profesie pleacă de la o experiență personală de-a mea. Eu personal am fost persoana care în raport de profesia de avocat n-am avut niciodată dubii. De mic copil, deși sună extrem de clișeic și cine mă cunoaște știe cât de mult urăsc clișeele, de mic copil cumva am simțit o chemare înspre avocatură, chemare care probabil că a fost indusă de o discuție pe care am avut-o când eram copil cu mama, mama venind acasă după o zi extenuantă la muncă, era o caniculă, și avea momentul ei de liniște, alea 10 minute de după muncă și am întrebat-o ce voia să fie când era mică, văzând-o cumva toată obosită, transpirată, extenuată și mi-a spus că avocat. În momentul ăla, copilul din mine, sau copilul de mine, i-a spus, stai liniștită, când o să fiu mare o să fiu avocat. Și am crescut cumva tot timpul cu ideea că vreau să fiu avocat și n-am avut dubii pe tot acest parcurs. Am intrat la facultate, tot în ideea, n-am stat să mă gândesc la ce facultate, n-am stat să mă gândesc niciodată ce vreau să fiu. Am intrat la facultate, cumva eu cu dreptul penal ne-am întâlnit pe drum și a fost dragoste la prima vedere. Am avut norocul să fiu, să îmi fie predat dreptul penal de niște oameni extraordinari, pe care îi stimez enorm de mult, începând cu domnul profesor Florin Sârteanu. Și sub aspectul avocaturii de penal, nu mi-am pus niciodată dubii sau nu mi-am ridicat niciodată semne de întrebare. A urmat pregătirea pentru examenul de admitere în profesie și aici, dacă ne urmăresc studenți, aș vrea să învețe din experiența mea personală și să nu facă cum am făcut eu. Eu am fost unul dintre studenții buni ai anului meu, am terminat printre primii facultatea, cumva am învățat extrem de bine, lucrurile s-au legat extrem de bine, n-am avut probleme la niciun examen, am fost la Hexagon, am fost extrem de bine pregătit, însă simțeam că pentru examenul de admitere ar trebui să fac mai mult. Asta s-a dezvoltat sau s-a dus într-o ușoară nebunie
de a-mi face schițele mele, de a citi extrem de mult de la Cluj, de la București, de la Iași, de la Timișoara. Citeam pe tot ce puneam mâna, făceam schițe. Așa am ajuns să am schițe de 3-4 mii de pagini în laptop. Și am ajuns într-un soi de burnout. Adică am prins context, am terminat în plină pandemie facultatea. Practic nu făceam nimic altceva decât să stau în fața laptopului și din dorința asta nebună de a face mai mult și mai mult și mai mult, am ajuns într-un soi de burnout care s-a soldat inclusiv cu, nu știu, atacuri de panică, eu care n-am experimentat niciodată așa ceva vreodată. Cumva am fost stâncă până la momentul respectiv. Și a venit examenul din anul 2020 într-un context pandemic. A fost examenul cu rata de promovabilitate, nu știu, pe la 5%, ceea ce era greu de găsit în alți ani o astfel de promovabilitate. Și am picat cu 69 de grili. Pentru mine a fost un șoc. Pentru colegii mei care mă sunau, unii dintre ei intraseră, alții picaseră, cei care picaseră mă sunau, mă întrebau, "No, câte ai făcut?" în ideea că o să le dau o cifră mare, un număr mare, și când le spuneam ce s-a întâmplat de fapt, erau oarecum liniștiți. Dacă și tu ai picat, atunci, da, eu ce să mai zic. Dar pentru mine, momentul ăla a fost dărâmător, adică a fost prima dată când mi-am pus întrebarea dacă ceea ce mi-am stabilit eu cu mult timp înainte că o să fac este într-adevăr sustenabil. Și am trăit o mini-dramă, că până la urmă nu e o dramă, dramele adevărate sunt cu totul și cu totul altele. Am trăit o mini-dramă din care am ieșit tot datorită dreptului, pentru că am apucat de master și m-am concentrat foarte mult pe master și am schimbat cu totul și cu totul abordarea și ăsta e sfatul meu pentru tinerii studenți. Profesia asta, în primul rând, să-și aleagă bine profesia și să se gândească foarte bine dacă asta vor să facă. Pentru că atât profesia de avocat cât și cea de procuror, judecător, chiar și notar sunt profesii care tind să te acapareze. Să-ți acapareze inclusiv timpul liber, pentru că, deși sunt profesii, sau tocmai pentru că sunt profesii liberale, ele simt că pot să-ți acopere și timpul liber. Și atunci, în primul rând, să-și aleagă foarte bine profesia. Dacă nu le place ceea ce fac, mai bine să se reorienteze, pentru că o să ajungă în profesie și dacă n-ai drive-ul și nebunia să o faci, o să-ți fie extrem de greu și o să te chinui în timp. Ăsta e primul sfat. Al doilea sfat pentru pregătirea profesiei, în admitere, pentru intrarea în profesie, să o țină cât se poate de simplu și să fie o pregătire care să verifice cumva, să treacă prin noțiunile de bază, prin aspecte clare, să-și formeze foarte clar reperele, pentru că se va verifica tot timpul dacă au bazele necesare pentru a profesa și de asta să învețe din greșeala mea și să nu se ducă într-o demență de a căuta și a afla răspunsuri și a-și pune o grămadă de întrebări fără sens. Să fie extrem de pragmatici în ceea ce privește pregătirea și știu că pentru ei, așa cum a fost și pentru mine și cum a fost și pentru colegii mei, presiunea e extrem de mare. În primul rând, presiunea pe care și-o pune fiecare dintre noi. Apoi, după ce intră în profesie, sfatul cel mai bun, să fure. Asta nu auzi des din gura unui avocat, dar bineînțeles mă refer la meserie. La efectiv să își găsească anumite repere. Nu mă refer la modele, nu prea cred în modele, nu cred în profesionistul perfect. Cred că fiecare dintre noi avem câteva aturi și important să observe foarte clar mai multe stiluri, mai multe
aturi pe care le are fiecare și să încerce să-l aleagă pe cel cu care îi rezonează cel mai bine. Cam astea ar fi sfaturile pe care le am pentru ei și, repet, asta cu două linii subliniat, să-și aleagă această profesie doar dacă sunt 100% convinși că asta e ceea ce vor. Pentru că altfel, uh, în timp o să apară frustrări, supărări legate de faptul că oricât de mult ai munci, poate soluția nu e bună, poate clientul tot nu e mulțumit, poate nu primești validarea pe care o vrei și dacă nu ai acel resort la care să te întorci mereu, efectiv la plăcerea de a, nu știu, de a descoperi o acuzație nouă formulată, de a descoperi un nou text de lege, o altă abordare, o altă perspectivă, o să le fie extrem de greu să o ducă mai departe. Și știu și spun asta tocmai în ideea că foarte mulți studenți, probabil majoritatea dintre ei, își aleg acest drum neștiind exact cu ce se mănâncă. Cumva sună foarte bine, așa privit din exterior, ești avocat, ești procuror, ești judecător, lumea te respectă, ai un anumit statut și atunci ei sunt atrași de statut și de ideea asta că am ajuns cineva. Pe când realitatea din teren e altă, ți-am zis. Eu fac extrem de multe drumuri, nopți în care dorm la birou sau nu dorm deloc, sunt mereu pe fugă, mereu ocupat. Vorbeam de judecători. Judecătorii au tone de dosare, se răstoarnă dosarele peste ei, multe cauze, sunt blamați public, la procuror la fel. Uh, În spatele acestui statut și în spatele robei există anumite probleme. Fiecare profesie vine cu problemele ei și atunci, repet, dacă nu-și găsesc pasiunea în drept, o să le fie extrem de greu. Să se gândească de două ori la chestiunea asta. Nota 10. Chiar inspirational să zic așa, și eu la fel urăsc clișeile, dar sunt 100% convins că în cazul tău e o situație reală și vezi cât de mult poate conta o sămânță pusă la plantat peste ani și ani din viață. Chiar mi se pare foarte interesant. La fel aici și legea atracției cred că și-a făcut treaba. Și pe lângă asta, cum am spus, pari stâncă, n-aș fi spus niciodată că ai putut să cazi în panta cealaltă, dar pandemia, contextul și toate celelalte, adică cum ai spus și tu, n-aș fi băgat niciodată mâna, aș fi băgat mâna în foc că nu s-a întâmplat să caz examenul de profesie practic prima oară, dar la fel, un exemplu de reziliență. Cred că asta e foarte important, să știi să te ridici de jos de fiecare dată când ai căzut și la fel, ce nu te omoară te face mai puternic, să spun așa. Două Cum am chestii mai vreau spus, să zic. Scuze că mhm, te întrerup, dar nu, n-aș vrea să le uit. În primul rând, a fost un antrenament extrem de bun pentru frustrarea pe care o dezvolți inerent în profesie. Când muncești, muncești, muncești și că rezultatul nu e la bun pentru că, na, așa se întâmplă. Într-adevăr, da, am fost și tocmai de asta am ținut morții să spun chestia asta. Am fost perceput și în facultate și sunt perceput și în prezent ca fiind stâncă, nu mă clintește nimic, mergem înainte, studiem, pierdem nopți, dar de fapt toți suntem oameni și toți avem momente uh, mai bune, mai puțin bune, momente dificile și e important să trecem peste ele. Pentru mine personal, acel eșec a fost, cred că, cel mai bun lucru care mi s-a întâmplat, pentru că a fost momentul în care s-a întâmplat restartul și am început să-mi resetez obiectivele, să înțeleg exact ce-i bine și ce-i rău, să încerc să mă cunosc și inevitabil toți studenții, toți cei care o iau pe calea asta o să aibă extrem de multe eșecuri. Probabil că statistic, dacă o să le numere, mai mult o să fie eșecuri decât succesuri. Uh, și e normal. ca să, da. Uh, și important să înțeleagă că, ok, o să pici de foarte multe ori în anumite momente neașteptat, dar
ține de fiecare să se ridice și să înțeleagă exact de ce s-a ajuns acolo și să încerce să facă tot ce ține de el să nu se mai repete. Acum, cum ți-am spus, în avocatură mereu o să trăiești cu senzația asta de neîmplinire cumva, dacă munca ta nu e încununată, nu se închide cer cu o soluție bună, dar asta e justiția, nu o să vedem toți lucrurile la fel niciodată. Mereu o să fie chestiuni interpretabile. Majoritatea aspectelor de drept sunt într-o zonă gri, care depinde de ochii privitorului și de aprecierea lui și atunci cel mai important lucru e să faci tot ce ține de tine pentru a prezenta o anumită poziție. Mhm. Și de aici, și cum am spus, meriți și respectul nostru. Nu ai vrut, cum ai spus, să arăți doar eticheta aia pe care și-o prezintă toată lumea pe social media. Ai ținut să arăți și slăbiciunile până la urmă și toate momentele poate mai puțin instagramabile din spatele succesului pe care îl obții poate doar de anumite dăți. Chiar foarte Da, interesant și și sunt foarte multe momente de genul ăsta, adică la fel precum în orice alt domeniu, pe Instagram o să-ți apară varianta aia bună, aia perfectă, aia uh, cărnoasă, așa, în care totul pare bine și totul pare fericit. Pe când colo, realitățile profesiei de avocat sunt ușor diferite. Acum, da, există și partea de succes, dar asta vine la pachet cu foarte multă muncă, foarte multe ore pierdute, foarte multe nopți pierdute uh, și fiecare dintre cei care doresc să meargă pe această cale trebuie să înțeleagă exact și termenii și condițiile. Adică, practic, partea aia scrisă cu litere mici, care vine la pachet cu tot ce ți aduce bun profesia de avocat sau cea de magistrat. Și e și nu-ți important, spune cred că ar nimeni. trebui, nu spune nimeni, noi, și aici e meritul maestrului meu, Radu Chiriță, noi am avut norocul ca printre primele, cred chiar primul curs pe care l-am avut cu dânsul la facultate, să ne spună exact lucrurile astea. Cumva așa am început facultatea, cu ideea asta de vedeți că lucrurile în practică sunt diferite și nu-i lapte și miere. Și aș vrea și eu cumva să transmit acest mesaj celor care cumva nu au acces la această parte din spatele cortinei, să înțeleagă nu, greutățile nu le apar doar lor. Tuturor ne apar greutăți, important e să reușească să treacă peste ele, să le gestioneze și să învețe din fiecare perioadă mai negativă. Aș vrea să le spui, Cosmin, cum vezi tu justiția din România într-un singur cuvânt. Foarte greu. La noi, avocații, folosim un singur cuvânt. Hmm. Sau mai multe cuvinte, cum am spus, O nu să e încerc, bătut în cuie. o să încerc în două cuvinte, în construcție. Cam așa Oh, aș. Eu cred că uh, lucrurile încet, încet o să se îndrepte spre bine. Există semnale optimiste că lucrurile vor fi din ce în ce mai în regulă, inclusiv cu privire la aspectele pe care le-am discutat, referitoare la din lumea justiției și copilul din mine vrea să creadă că lucrurile vor fi bune. foarte, foarte frumos spus. Ați auzit și voi, nu mai vreau să mai adaug nimic. Chiar mi-a făcut mare plăcere să port discuția asta cu Cosmin. Chiar vă invit să-l trimiteți și prietenilor. Sunt 100% sigur că ați aflat informații noi și de valoare. Vă mulțumesc. La revedere. Respect.